fără niciun plan. Plecăm și vedem. Unde ni se pare ceva interesant, mai oprim. Ne oprim. Hai! Eu v-am zis, când vă plictisiți, dați cascade cu Google Maps din Norvegia. Și uite pe unde vă bagă. E capăt de linie, aici am parcat, acolo curge o apă. Și cascada e la 100 de metri. Avem aici tablă. E acolo înăuntru, undeva între stânci. Gata, am terminat cu cascada. Mergem înapoi la mașină. De picurat, picură puțin inorat. Dar mă, fraților, sunt 5 grade. Suntem în 20 august 2025 și 5 grade la ora 5 după masa. Căldura merge, tocănița e gata. S-a oprit ploaia cât să ne lase să ieșim, să ne pregătim aragazul. Bună dimineața! Salutare! Aici dubițarii motocicliști de la Lucifer Videographer Iasmina și Robert. și vă salutăm din ziua 20 august. Da, din peisajul ăsta superb, ce-l vedeți acum în fața noastră așa înnorat. Ne aflăm la 2 km de unde ne-a lăsat feribotul la seară, la ora 6, ceva de genul. Se numește Trauma Sikt Bay Holm. Este o parcare chiar pe marginea drumului, unde suntem momentan vreo 6 dubițe și super fain. Deci vedeți marea, vedeți pescărușii, am prins un apus frumos, chiar dacă a fost înnorată seară. Băi, e frumos, dar frig. A bătut vântul, a plouat pe reprize, așa. O oră da, jumătate de oră nu și tot așa. Și acum începe să picure. E frig. Nu degeaba ne vedeți cu gluga în cap, cu căciulă și cu mâna în buzunar. Da. Și în timp ce vorbim, începe să plouă. Da. Eu zic să ne pornim la drum. Astăzi plecăm fără absolut niciun plan, doar îi dăm direcția Are, care se pronunță Ore, că e A cu un mic O deasupra. Din Suedia, pentru că acolo vrem să vizităm cea mai mare cascadă din Suedia. Exact. Dar până atunci sunt vreo 345 de kilometri până acolo. Clar, nu vreau să fac atâta. Fără niciun plan. Plecăm și vedem. Unde ni se pare ceva interesant, mai oprim. Ne oprim. Hai! Nimic nou de când am plecat. Avem vreo 20 de kilometri pe drum. Plouă constant, peisajele superbe, încercăm să mai prindem câte o fotografie, mai savurăm cu ochii, dar din păcate plouă într-una, multă ceață, frig. Am plecat de la locația de campare cu 10 grade și acum sunt 8. Aici o să facem buclă acum la lacul ăsta, aici la golful ăsta mic. Venim așa roata și urcăm pe drumul ăla ce se vede în stânga sus. Deci drumurile, peisajele, locurile superbe, superbe. Un pic de am fi avut mai mult noroc cu vremea în zona asta, era vis. S-au format foarte multe mici cascade din astea în stâncă pe marginea drumului, datorită ploilor abundente. De peste tot curge apă. Din toate direcțiile, vezi. A început drumul să șerpuiască de-a binelea. Ce fain să vede pe aici, efectiv, așa pe coastă. Între munți, cu motor, e fain pe aici. Stânga-dreapta, cu dubița îți cam mută un pic stomacul. Wow. Nu
se vede sigur pe camere, dar e o cascadă atât de superbă care curge din munte pe stâncă, în stânga noastră. Asta era un pic că noi cu camera asta mică încercăm să vă filmăm, dar nu se vede ca și în viața reală, ca și cu ochiul liber. De-aia și multe momente din astea din trafic când sunt postate pe internet, toată lumea de acasă e deșteaptă că știe ea cum a fost la momentul respectiv, dar camera nu redă ceea ce trăim noi în momentul de față. Uai, traversăm un pod foarte fain pe care le-am văzut de acolo din dreapta noastră venind, dar nu am mai apucat să luăm cadre cu el că erau copaci. Și în stânga noastră aici jos, superb. Pauză de mic dejun. Cred că facem ceva sandwich cald. Și o cafea cu aparatele la utin. Mai avem ceva cornuri, cred că de vreo 3 zile, ce sunt cam tari și nu prea mai avem ce să facem cu ele. Dar dacă le băgăm la toaster și le încălzim, cred că vor fi perfecte. Na, după ce am mâncat, ne-am mai dus un pic, am oprit și la un cup, ne-am luat o pâine, o cola, că altceva n-am găsit nimic interesant. Și am intrat din nou pe E6. Da, și iară, când în ploaie, când în soare. Deja o luăm cu capul. Da, chiar acolo, la locul ăla unde am mâncat, am șters băncuța, masa, ca să mâncăm afară. Și când să mănânc, a venit ploaia. Deci zona, nu știu cum să vă descriu, e superbă, e superbă. Da. Și acum ne-am tot uitat pe hartă și am dat până la bifurcația unde am face noi stânga spre Ore, acolo, A-R-E cu căciuliță. Și ar fi și o mică cascadă acolo. Să vedem, până acolo sunt vreo 118 km. Dacă ajungem până acolo, fără să găsim un loc mai interesant în care să oprim, atunci mergem acolo. Faza care eu am pe lista de așteptare 5 episoade. Am lucrat în ultimele 2 zile pe foc continuu, cu plouat. Dar e vreo 15 giga. Și nu știu, parcă n-aș încărca iară de pe Digi meu, că oricum mi-am prelungit și mi-am extins deja capacitatea aia și toate nebunile, să nu cumva să mă blocheze sau ceva. Poate găsim un camping, ar trebui iară să ne spălăm, dar la 11 grade nu cred că e plăcut și ploaie afară. Și nu știm ce să facem acum, să găsim o locație, iară cum am găsit atunci cu 200-250 de coroane, undeva la 20 de euro, 25 de euro. Eu dacă mă încarc 5 episoade, vreo 15 giga, păi deja sunt vreo 15 euro numai că încarc. Așa măcar plătim la camping și încărcăm și facem duș. Problema e că în Norvegia eu nu prea am văzut campinguri cu net bun, care chiar să pot să încarc 5 pe zi. Stați! Ca să vedeți podul de tren, ce frumos e. Și în stânga noastră, uite, căsuțe, zici că-s de hobbits din ăștia cu iarbă pe ele. Uai, asta e camping aici. Ceva, fishing scrie acolo. Un viking la intrare. Uite, ăsta cred că e Namsentunet. E complicat așa pe drum, vezi, cu toate. Până e vreme bună, până tot e ok, chiar ne descurcăm, e fain, dar de când cu ploile astea și cu frigul și cu vântul și cu toate astea, destul de complicat, cu spălatul hainelor. Da. Și problema care e că în zona aia de Ore, în următoarele zile arată maxima de vreo 8-9 ziua și 4-5 noaptea. E foarte frig. Da, mai durează o săptămână până se încălzește. Asta e de-abia marți sau miercuri și de undeva de marți sau miercurea viitoare arată că își revine un pic. Nu a trecut mult și a găsit Iasmina ceva camping, chiar aici în zonă acum. Aveam 2 variante să ajungem la el, pe principală sau, uite, pe drum din ăsta. Și am ales pe drum din ăsta să mergem vreo 5 km. Campingul ar costa, din ce am văzut, vreo 250 de coroane, aia vine vreo 20 de euro, cam așa, 100 de lei, cam ceva de genul. Și ar fi cu Wi-Fi. Acum mergem să întrebăm și să vedem dacă Wi-Fi-ul e folosibil, dacă chiar aș putea să încarc eu de pe el. Vedem, dacă nu, uite, măcar ne-am plimbat una faină pe drumuri din astea. Deci până la camping, aproximativ 24 de kilometri și mai avem 3 km din drumul ăsta rău, care nu e el așa rău, că pot să mă duc cu 50 la oră lejer pe el.
Interesante și peisajele astea pe drumuri din astea așa tasate. Eu le zic prăfuite, pietruite cumva. Pare pietriș din ăla foarte mărunt, tasat. Asta e fain când ai zile din astea fără niciun plan, că îți faci planul pe drum. Alegi drumuri așa ad hoc, cauți variante de camping, de parcare. Bine, ar fi ok și să ne spălăm. Drumul care duce spre campingul ăsta, care încă nici nu știu exact cum se numește, vă zicem când ajungem, e drumul paralel cu E6, e drumul 763 și atâta de fain. Deci cred că am întâlnit vreo 3 mașini până acum, nu știu câți kilometri, destul de mulți. Plin de sate din astea mici, mai vezi câte un tractor, pare zona așa mai agricolă cumva. Și drumul ăsta o să continue până unde am vrut noi inițial, la bifurcația aia, unde o să fie și o cascadă. Aia probabil mâine, dacă hotărâm să rămânem azi la campingul ăsta. Rămâne de văzut în 2,3 km. Cum vedem, este o tablă aici unde arată spre camping, care se numește Strindmoen. Apoi vei ajunge la destinație. Camping e chiar drăguț, foarte fain întreținut. Văd că acum se mai campează câțiva și hai să întrebăm de internet cum stă treaba. Am fost la recepție, am sunat acolo, nu e nimeni. Scrie că dacă nu e nimeni să sunăm la ceva număr de telefon, dar nu vreau să sun, că nu știu cum ne înțelegem noi telefonic. Cea mai bună variantă e că o să mai mergem, găsim noi un loc, o să mai încarc eu încă un episod de la mine, ca să pot să-l pun cu o zi mai repede pentru membri și mâine sau poimâine vedem public, că astăzi mi se mai postează un clip. Și da, campingul e frumos, chiar e fain. Scrie că mai era pentru duș încă 10 coroane în plus, ai aproximativ 1 euro de persoană și cred că era 250 de coroane, cum v-am zis, vreo 20-21 de euro pentru campat. Continuăm pe drumul ăsta fain, 763, până găsim ceva loc de parcare. Zona asta văd că e și foarte bine acoperită de semnal. Deci asta e un lucru bun. Tot vedem semne din alea de parcare, nu știu câți kilometri, cu foișor, vedem, când apare unul din ăla, ne oprim și îl studiem. Că sunt destule pe traseul ăsta. Nu am găsit nimic ce să ne placă și între timp să termină și drumul ăsta 763 și o să ieșim în principal înapoi în E6. Sunt mai multe șanse să găsim ceva parcări faine acolo, chiar dacă e mai aglomerat. Trebuie să trecem prin ceva localitate și după aia ieșim în drumul mare. Ceva oraș mare asta. Acum ne-am uitat, cred că Steinkjer sau așa ceva se pronunță. Și au și Burger King, dar bineînțeles că nu oprim. Dar ca idee, dacă ai Burger King în oraș, înseamnă că ești cineva pe hartă. Și aglomerat, uite, mașină, bară la bară. Și bineînțeles plouă, am uitat să vă zic că plouă, că nu a mai plouat de mult. Tot pe drumuri, sus, jos, înguste. Uai, virează la stânga, uite unde mă bagă la stânga. Serios că așa mă bagă la stânga aici? Da,
Așa e traseul. Și acum? Continuă încă 3 km. Da. Pe aici. Păi, dacă pe aici, pe aici. Știe Google Maps mai bine decât noi. Eu v-am zis, când vă plictisiți, dați cascade cu Google Maps din Norvegia. Și uite pe unde vă bagă. No, în cazul în care azi n-am avut prea multă activitate, ne-am făcut singuri. Salut, oițelor! Ce faceți? Sunteți murdare, dar vi-s faini. Ce blan aveți? Și ce burtă aveți? Tot mai interesant e drumul. Mai avem 4 km, nu știu dacă toți 4 km sunt așa, dar cea mai tare fază trebuie să vă arăt pe Google Maps cât e el de deștept. El drumul ăsta îl vede cu 80 la oră. Și abia mă duc cu 20. Așa ca să vă faceți o idee. Așa cum era la noi Transalpina pe vremuri. El vedea drumul Transalpina drum național, exact cum e în ziua de astăzi Valea Cernei, de la Cerna Sat, acolo din Herculane, Cerna Sat până la Petroșani sau unde, pe Valea Cernei, dacă dați. Acolo e trecut ca drum, efectiv drum național, asfaltat, și când intri numai cu SUV-uri din alea serioase treci pe acolo sau cu motor de teren. Ceva de genul și drumul ăsta acum. Chiar azi îmi ziceam, bă, avem 29 de zile pe drum, aproape o lună, și n-am spălat mașina niciodată și perfect curată. Și uite că universul zice, stai că îți dau eu acum un pic să o colorezi cu maro. Aici avem o intersecție de drum, de unde în mod normal noi de aici trebuia să venim, că mi-a dat prima variantă, eu am luat-o pe a doua variantă, că a fost asfalt în prima fază. Și la un moment dat s-a făcut neasfaltat, dar ăsta e drumul oficial, uite așa e ca ăsta. Ăștia sunt ultimii vreo 10 km. E fain, mie îmi place. Și avem oițe. Imediat le vedeți iară pe partea dreaptă. Una au și vorbit cu noi. Am întrebat-o dacă vrea să bea și o zis că bea. Nu, că nu o calc. Nu te calc, stai liniștită, nu te speria. Nu-ți face nimic, uite-te aici. Ce gras e vis. Acum îmi apare și denumirea la cascadă, că mai avem doar 800 de metri până acolo. Se numește Svartfoss-grota. Așa, pentru cultura noastră generală, să știm unde am fost. Partea bună e că nu mai plouă. E capăt de linie. Aici am parcat, acolo curge o apă și este o parcare. Uite cât e de faină. Cu mașina chiar nu mai ai unde să te duci mai mult de atât. Și cascada e la 100 de metri. Avem aici tablă. Trecem un podeț de lemn. Și aud Oi. oițele, aud clopot. Sigur, atâs oițe. Și chiar luăm în calcul, poate rămânem aici. Cam și semnal. Nu știu cât e de bun, dar este semnal. Și zona, uite ce superbă e. Chiar e fain. Da, e interesant. Hai, o distanță fabuloasă de 100 de metri până la Svartfossen. Mi-am luat cu mine ceva de ronțăit, chestii sărate. Acolo pe vremuri cred că a fost ca o moară sau ceva.
Că sunt făcute structuri de lemn și ca un mic baraj. Podul e un pic cam șubreduț și lunecă. Vai, dar ce fain e traseul și ce aer plăcut, 9 grade acum afară. Ne-am obișnuit cu temperaturile astea. Dacă ne-am învățat să mai facem și duș pe temperatura asta, ne-am scos. Se aude cascada deja. Face gălăgie. Cred că o prindem fain acum cu ploile astea. Cred că e mai abundentă. Și cred că se numește la final și cu grota. Nu știu dacă nu iasă din peșteră, poate de aia. Da, mă. Te iasă dintre stânci. Aici am văzut recenzii, ca să o vezi, ăsta trebuie să mergi prin apă. Da, noi prin apă nu o să putem merge acum, că nu avem cum. Deci, cum ar spune românul, ghinion. Asta o auzeam noi aici. Și să mai aude și de acolo și vin vapori afară. Hai, nimic. E acolo înăuntru undeva între stânci. Vai, dar cum iasă vapori aia. Și apă din asta ruginie cumva. A depistat Iasmina niște scări. Oare să ducă să o vedem? Printre stânci cumva? Hai să vedem. Poate totuși avem noroc. Oricum e ceva masiv, impunătoare. Uite ce faine sunt astea pe jos. Bine, și lunecă, dar cu grijă te descurci. Am ajuns deasupra ei. Mamă, ce forță are! Ce sunet! Vai, cum se aude! Vai, cum se aude! Dacă aveam selfie stick-ul la mine, să pot să împing camera mai mult. Că ea, de fapt, aici e sub noi. Aici e forța mare, chiar aici. Acolo e capătul. Și acolo jos, e ce v-am arătat mai înainte, că se aude așa. Încerc să mă mai duc o dată aici înapoi, să întind cumva mâna. Hai să văd așa. Ceva de genul. Mai mult nu pot să întind. Curios dacă se vede ceva. E fain. Chiar e fain. Și aerul ăsta de 9 grade. Puternic, așa de pădure. Gata, am terminat cu cascada, mergem înapoi la mașină și din ce am văzut noi recenzii, când ne-am uitat să vedem ce zice lumea de parcare aia acolo, aici fiind parc, în ăsta național, natural, ceva, și că nu e indicat să stai peste noapte, ai voie să intri cu mașina să vizitezi, dar nu ai voie să rămâi. Și asta e un pic aiurea, că nu vrem să riscăm și o să ne luăm să coborâm înapoi în drumul principal și găsim noi altundeva unde să stăm, că e de-abia ora, nu știu, 4:30 sau 5, ceva de genul. Mai avem timp. Luăm la pas înapoi scările astea faine și mergem la mașină. Am ieșit la asfalt, gata cu drumul pietruit. Oricum și ăla pietruit, v-am zis că e bun. Se poate veni cu absolut cu orice vehicul. Chiar scria cineva în recenzii că a venit cu ceva autorulotă din aia de 8 metri lungime. Deci se poate.
Îs 2-3 mici găuri așa, da? Se poate veni. Și ne continuăm drumul, mergem spre principală și vedem, trebuie să găsim ceva loc, că sincer deja ne este foame. Să facem iar o ciorbo toconițo, cum facem noi din aia cu cartofi, cu morcov. Au trecut câteva zile de când n-am mai făcut. Am cerut un pic de ploaie, am zis măcar 5 minute ca să spăl dubița. Cred că au trecut 30 de secunde și uite ce avem. Aici doar trebuie să-ți dorești și lucrurile se întâmplă. Am zis să fie ploaie din aia cu să stea apa pe drum, că să se spele bine. Eu zic că e suficientă ploaia asta cât să spăl dubița. Suntem foarte aproape de granița cu Suedia și au găsit Iasmina iară pe Park Fortnite la vreo 4 km de aici o parcare, undeva suntem pe un platou. De picurat, picură puțin inorat, dar mă fraților, sunt 5 grade. Suntem în 20 august 2025 și 5 grade la ora 5 după masa. E o coborâre așa iară la marginea drumului, cu piatră din aia sfărâmată. Peste 200 de metri, destinația va fi pe partea stângă. Auzi tu ce ne zice aici Google Maps? Mai avem de mers 200 de metri pe drum din ăsta. Bă, semnal avem, 5 grade îs, de plouat plouă. Bă, e frumos. Uite ce faină e intrarea. Chiar e fain. Acum râdem, glumim, știi, dar nu-i de joacă. Bă, dar e frumos, uite ce fain se deschide peisajul. Ar trebui să întoarcem cumva mașina Este pe partea ca să fim cu ușa spre lac. Am parcat, s-a oprit ploaia cât să ne lase să ieșim, să ne pregătim aragazul, să pregătim mâncarea. E foarte fain. Am arătat capăt de linie, cu drum din ăsta cu piatră, nu se face noroi. Putem și noi ieși fain afară, nu ne facem cu noroi pe picioare. Foarte fain. Uite. Pregătim, zici, mâncarea? Facem o fel de tocăniță, dar cred că o facem mai lungă, iar o ciorbă, ca să mâncăm zeamă. Avem ceva cârnați fain de chorizo, ceapă verde, morcov, cartofi, așa pe stilul nostru. Căldura merge. Tocănița e gata. Atât a mai rămas pentru mine, restul la Iasmina. E foarte bună. Un pic de cârnăcior și avem doar un corn din ăsta ce l-am împărțit și cam atâta pe astăzi. Afară, bineînțeles că plouă, acum am ieșit să spăl un pic în vasele semi alea ce le-am folosit pentru gătit, deci plouă, fain. Na, fraților, că am încheiat și ziua 29. Ce speriat e, Robert. Tu îți dai seama, s-a dus aproape luna, mă, pe drum. Și astăzi am atins 7000 de kilometri pe drum. Și azi a fost și o zi nebună. Deci aproape luna și 7000 de kilometri. Hai că nu e rău. Eu mă încălzesc la picioare aici. Mulțumim că ne-ați urmărit. Finito pe astăzi, gata. Frig afară, ne deprimă, ne omoară, ne termină. 5-6 grade afară, plouă. Te deprimă pentru că, na, totuși e august. Te gândești că în august sunt 5 grade și numai ploaie. Bă, dacă vineam în octombrie nu-mi părea rău, că știam că e toamnă și e frig. Da. Da, acum. Numai ce am fost afară, ne-am spălat pe dinți. Cred că ne-au lăsat în pace, numai cât să ne periem un pic. Iară plouă, iară picură. Nu, Hai că mâine o fi fain. Merem în Suedia. Abia aștept. E foarte aproape granița, nu știu câți kilometri, puțin. Abia aștept să am radio meu iară. Și, cum v-am mai spus, mie îmi place Suedia, la Robert Norvegia. Asta e. Dacă v-a plăcut video, vă rugăm frumos să ne lăsați cu un deget în sus, un like, un like, un comentariu, să vă abonați, puteți deveni membri și ne vedem.
și cumpărați-mă o cafea. Dacă dorești, bineînțeles, nu te obligă nimeni. Pa! Ciao!